Acțiunea Bed Bath & Beyond, Pump and Dump sau Reversal? Teoria rafinată a valorilor lui Elliot Moreau. Bună ziua, astăzi voi răspunde la întrebarea dacă acțiunea companiei Bed Bath & Beyond a fost doar un pump and dump pe termen scurt sau dacă e cazul unui reversal după ce dumneavoastră ați votat pe grupul Moreau pe Facebook ce acțiune să fie analizată. Celelalte opțiuni au fost Google și US Food Holding. La început voi prezenta compania și ceva date financiare în mod succint. Voi face o analiză grafică preliminară, după care vă voi prezenta o analiză grafică având la bază teoria rafinată a valorilor lui Elliot și tranzacțiile pe această acțiune în ultima parte. Prezentarea companiei Bed Bath & Beyond. Compania Bed Bath & Beyond este o companie americană de retail, având lanțuri de magazine în 4 țări, Statele Unite ale Americii, Canada, Mexic și Puerto Rico, și e specializată în comercializarea mobilierului casnic, dar și a altor articole de uz casnic. Are o capitalizare bursieră de 819.565.902 și este listată în cadrul bursei americane Nasdaq, având simbolul BBBY. În februarie 2022 a raportat o pierdere netă de $559.623.000. Analiza grafică preliminară. Prețul a oscilat de la un minim de 3,43 la un maxim anual de 53,9, după care s-a prăbușit la 4,38, momentan prețul fiind la nivelul de 10,7 când înregistrez acest videoclip. Acțiunea este în partea inferioară a unei mișcări în scădere ce a pornit de la un maxim absolut de 80,82 și există tendința eronată de a considera această acțiune un bun buy, însă o să vedem cum stă situația în cadrul secțiunii analiza grafică având la bază teoria rafinată a valorilor lui Elliot. La prima vedere aș fi tentat să cred că a încheiat un expanded flat început în 9 iunie 2003 și încheiat în data de 30 martie 2020, dar modul în care a înregistrat căderea din 25 ianuarie 2021, dar și urcarea din 27 iunie 2022, dovedesc că acest scenariu nu stă în picioare câtuși de puțin, fiindcă avem în felul următor. Un flat ABC colorat în roșu, care este foarte posibil să se fi terminat, după felul cum s-au marcat profiturile pe acest spike. Acest lucru înseamnă că acest flat este parte intermediară dintr-o structură de grad superior începută în data de 5 ianuarie 2015 și avem în felul următor, un presupus zigzag colorat în portocaliu, căci dacă prin absurd mai urcă peste nivelul de 51,91, atunci vom avea o cu totul altă structură de grad superior, deși pare imposibil în acest moment, fiindcă ar trebui să construiască un soi de flat, iar valul A colorat în oranj nu arată aval A al unui flat prin magnitudinea sa. Tranzacții Bed Bath & Beyond. Un bun buy trebuie să fie undeva sub minimele istorice de la 3,43, adică cu 67% mai în jos de prețul curent. Bineînțeles, tentația este să-l shortați pe CFD în acest moment. Personal nu recomand acest lucru, fiindcă valul acesta B este cumva atipic prin prisma faptului că această acțiune a atras atenția unor grupuri de trader pe social media, pe Reddit și poate crea surprize dacă nu este gestionată cum trebuie. Risk-reward-ul, care după mine nu îndeplinește condiții optime și astfel nu merită efortul. Dacă totuși vreți să tranzacționați această acțiune după niște reguli clare, dar și altele, vă pot oferi analize grafice personalizate pe asset-urile pe care le doriți dumneavoastră, dar și câteva update-uri contra cost pentru 60 de RON. Aveți adresa de e-mail pe ecran. Mulțumesc de vizionare și ne auzim la următorul videoclip. O zi frumoasă!